Eforturile lui Ștefan cel Mare de a cuceri cetatea Hotinului și de a o aduce la Moldova, de a o smulge din ghearele polonezilor, au durat 2 ani de zile și au implicat numeroase cheltuieli de război. Efortul se pare că a meritat în final. Mahomet al II-lea, cel care a cucerit Constantinopolul, a trimis aici o armată numeroasă în speranță că va cuceri Hotinul, dar o mână de luptători moldoveni a reușit să facă față, a reușit să blocheze armatele sultanului și în final Hotinul și-a făcut datoria și a apărat cu succes de turci partea de nord-est a Moldovei. După perioada de glorie de pe vremea lui Ștefan cel Mare, Hotinul a fost când în stăpânirea polonezilor, când a cazacilor, când a turcilor, tătarilor și în final a intrat în zona de dominare a Imperiului Habsburgic. Mulți boieri moldoveni de-a lungul timpului și-au regăsit aici refugiul în timpul numeroaselor conflicte pentru domnie din Moldova sau țara românească. Adevărate comori erau adăpostite aici. Boierii care nu reușeau să pună stăpânire pe tronul Moldovei veneau aici la Hotin, făceau alianțe cu polonezii, cu turcii, cu tătarii, cu cnejii, cu rușii și așa mai departe și de acolo încercau să devină domni ai Moldovei, implicându-se chiar și armate din țara românească în succesiunea la tron din această parte a principatelor române.